Cam asta primești la un mic dejun în Sri Lanka. Majoritatea guest house-urilor oferă mic dejun inclus în prețul cazării. Și primești fructe, roti cu nucă de cocos, clătite, banane, ou, un fel de mâncărică de linte, gem și ceai. Astăzi mergem cu trenul din Ela până în Haputale. În mod normal se face în mod normal, adică dacă vrei să fii sigur, se fac rezervări pentru locuri, îți iei bilet dinainte. Unde era scara cealaltă? Nu, trebuie să facem curba. Da. Dar noi nu avem nici bilet, nu avem nici rezervare deloc. O să mergem direct la gară și o să încercăm să ne urcăm în primul tren. Da. Care trebuie să fie acum pe la 9:30, nu? Cam așa. Și sperăm să nu fie foarte multă lume la coadă și să prindem și noi bilete și să putem să ne urcăm în tren. Ruta asta e foarte populară. Majoritatea turiștilor merg cu trenul în Sri Lanka, mai ales din Ela sau vin din Colombo sau din Kandy, pentru că peisajul e foarte spectaculos. Și trenul merge prin păduri tropicale, vezi cascade și o să încercăm și noi. You're waiting for the ticket? Da, Ah, ok, thank you. cam așa arată coada. Trebuie să mai prindem? Păi teoretic da. Avem jumătate de oră până vine trenul. Da, mai avem o jumătate de oră, dar nu știu cât de repede se mișcă el. Abia acum se deschide casa, din te știu. Da? Așa zicea, că înainte cu jumătate de oră de... Ok, deci de asta sunt atât de mulți oameni adunați. E posibil să stăm în picioare, pentru că nu avem rezervare pentru locuri, dar până la Haputale e doar o oră, așa că ar trebui să fie ok. Și oricum pentru poze și filmare vrei să mergem, Da, deci așa că... o să stai mai puțin jos eventual. Da. Morning. Two tickets to Haputale, please. Second class. Thank you. Gata, am luat biletele. Arată cum arătau în România când eram copii. Serios? Hai că uite, putem intra pe peron. Da? Ce se pare? Morning. Haputale. Yep. Second class. Thank you. Middle? Thank you. Thank you. Suntem pe peron. Deci zicea că trenurile sunt aranjate în ordinea claselor. Clasa 1 vine Da, primele Prima. vagoane. și la mijloc clasa 2 și ultimele sunt clasa 3. Nu la clasa 2 acum, la întoarcere cred că venim clasa 3. La clasa 3-a sunt mai mulți localnici, la clasa 1 sunt toți turiști Da, acum și la pe clasa 2 ruta e așa, asta, un fel de mix. pe ruta asta e cam aceeași chestie. La clasa 1 știu că aer condiționat și la clasa 2 nu. Altceva, nu știu, să diferă. Da, nu așa că la chiar la toate trenurile. Da, deci așa Da, dar arată. chiar nu m-am gândit că o să arate așa. Cred că aveam și în România până Da, prin dar anii era maro, așa 2000. parcă, asta Da. și mă... Dar deci a costat ambele bilete 4,50 lei. Da. 1 euro ambele bilete. $1 de fapt. Bine, oricum e distanță scurtă, ca și kilometri și ca timp. Da, noi am vrut mai mult să mergem la Haputale pentru că acolo sunt mai multe plantații de ceai și să vedem și ce e pe acolo și mai mult așa, de plimbare. Păi O să- da, că o să fie interesant cu trenul, nu neapărat în trenul în sine, cât peisajul. Da. Că de prin plantații de ceai, la peisaj din ăsta tropical.
Second. In the middle. Okay, thank you very much. Express train from Badulla to Colombo Fort is arriving on platform. It will stop at all stations up to Rambukkana. Beyond Rambukkana, it will stop at Polgahavela, Mirigama, Wayangoda, Gampaha, Ragama, Maradana and Colombo Fort. Thank you. Suntem în tren, am plecat spre Hakutale și chiar e foarte bine trenul. E curat. Aici e clasa a doua, lângă noi ne-am plecat. Și clasa a treia arată tot cam la fel, nu mi se pare mare diferență. Doar că parcă nu mai spațioasă la picioare lor. Și la clasa a doua cred că nu mai sunt locuri. Să stăm la clasa a treia, să zice nașul sau omul care se ocupă de organizare, că sunt locuri. Deci putem să stăm chiar curat, chiar ok trenul. Loc de bagaje, este suficient, ventilatoare. Ok, mergem.
Am ieșit din gară, că era foarte mare gălăgie și pentru a ieși din gară trebuie să dai biletul la control. Deci te controlează când intri și după aceea dai biletul la control când ieși. Și fără bilet n-ai voie să ieși pe peron. Deci la ei nu mai vine nașul un control, pur și simplu te verifică la urcare pe peron și la ieșire. Da. Și aici e mai răcoare. Da, e mai răcoare, suntem la 1500 de metri altitudine. Aproximativ, da, 1500-1400 și ceva. Și e mai răcoare, bate și vântul, e un pic de nor așa. Poate chiar vine ploaia. A fost foarte fain drumul. Da, peisajele plăcut. chiar sunt spectaculoase și Da, prin plantații de ceai, păduri de pin. Și sincer nu merită să ții bilet la clasa a doua, mai ales dacă nu stai jos. Diferența e foarte mică, adică scaunele sunt puțin mai înghesuite, foarte Eu puțin. n-am văzut nicio diferență. E la picioare. Oh, no, what to do with that? Chicken bunia. Take one. No, what to do with it? We will kill it. No, thank you, thank you. Thanks a lot. Da, thank you. No, it's okay, thank you. Luăm pui vii cu noi, ducem în România. Unde am rămas? Da, că nu e diferență între clasa a doua și clasa a treia. Da, și oricum, dacă nu mergi pe distanță lungă, nici măcar nu o să ai nevoie deloc, pentru că o să stai în picioare, o să stezi la peisaj, o să... Da, te plimbi pe la ușă, alta. E foarte mare bătaie pe ușile alea de la tren, pentru că toate fetele vor să facă poza aia populară pe Instagram. Dar mie mi se pare o poză pe care poți face în orice tren care merge așa prin e. pădure. Adică nu Da. e ceva... Da. Instagramul, trebuie să Instagramul. La întoarcere, să vedem, avem două variante, ori peste o oră, jumate, ori peste 3 ore. Da. O să vedem care merge. Primul tren e local, au ce gălăgie. Zona Haptale este foarte renumită pentru plantațiile de ceai și, după cum se vede, sunt doar plantații de ceai așa în jurul orașului. Arată foarte spectaculos. E foarte fain peisajul. E zona de munte și doar plantații de ceai pe versanți. Și aici bate vântul foarte tare. Dacă la el nu bate deloc, aproape aici bate tare vântul. Deci e un templu hindu. Sunt foarte, foarte colorate. Și imediat lângă templul hindus am găsit o moschee. În 1941 scrie acolo. Noi ne gândeam să ne luăm prin Haputale vreo 2-3 nopți de cazare, dar nu știu dacă mai venim. Da, cred că ne-am gândit. Da, cred că ne-am răzgândit. Una e aici, uite, asta chiar aici e o cazare pe care am găsit-o pe Booking și mă gândeam să o iau. Nu arată rău cazarea. Asta nu arată rău, dar asta voiam să zic, că tu pe Booking vezi doar clădirea sau balconul sau priveliștea de vis-a-vis, dar în jurul ei, na, nu e chiar ok. Peisajul natural din jur e foarte spectaculos și arată foarte frumos și priveliștea e superbă, dar orașul nu arată bine deloc. Adică nu se compară cu Ela. Da, asta e diferența, că Ela e foarte turistică și sunt foarte multe cazări, chiar de lux unele, multe. Da, Pe când aici e destul de greu de găsit la un preț bun și care să arate bine. Și acum ne plimbăm printre... plantațiile de ceai. Sperăm că nu e o problemă că ne facă pe aici. Nu cred. Că apare drum pe hartă, nu apare ca și cum ar E fi. drum, merg și tuctucurile pe aici. Nu știu dacă o să vedem oamenii culegătorii de ceai la treabă. Dar e fain să te plimbi pe aici. Uite cum se vede, vezi cum se vede arbustul așa, cum are rădăcina de cât e de groasă.
Oricum, aș fi curioasă să înțeleg cum se culege, cum... Se iau doar niște frunze din vârf, dar nu știu, de exemplu ăsta? Da, cred că da. Oare ăsta deci se rupe? Deși am văzut acolo la Ela, unde stăm noi cazați, mai sus de oraș, saci, oameni care duceau saci la cântărit, saci de ceai. Și Da. aveau frunze cu totul, adică erau frunze mari, nu numai din astea mici, crude. Doar că am înțeles că diferă calitatea. Adică frunzele, vârfurile sunt mai scumpe și celelalte sunt mai ieftine. Da, am văzut că trece un camion care adună sacii de la localnici. Îi cântăresc înainte să îi încarce în camion și după îi plătesc cu o anumită sumă. Hello? Hello! Deci cred că aici sunt mai mulți oameni care sunt hindu. Da, îi recunoaștem că sunt hinduși pentru că au bulina aia roșie pe frunte. Dar și îmbrăcămintea diferă. Și îmbrăcămintea diferă, da. Aici poți să mergi prin plantațiile astea de ceai. Da, îmi place cum arată. Sperăm că nu vine ploaia, că în spatele nostru e nor. Am ajuns la calea ferată, lângă gară și am văzut două manguste? Sau? Nu Sunt știu foarte mari. dacă sunt manguste, habar n-am ce să astea. Dar destul de speriate, vezi? Păi nu știu dacă speriate, că din moment ce stau aici între oameni, mănâncă din gunoaie. Dar nu știu ce e asta. Că parcă mangustele ce le-am văzut atunci în safari erau diferite. E mici. Așa seamănă cu... Uite că aia se duce în oraș. Da, zona asta aici lângă gară sunt multe gunoaie pe jos. Aici în Haputale este și o biserică catolică, Sfântul Andrei. E biserică micuță, așa, foarte bine aranjată. Da, frumoasă, așa micuță, dar frumoasă. Copiii au ora de sport. Sunt foarte mulți copii care joacă fotbal, ceea ce, uite, volei. Dar chiar în Sri Lanka voleiul e sportul național. Aș fi crezut că e cricketul, dar nu. Uite și fetele acolo cum stau aliniate. Așa au ei uniformele albe, și băieții și fetele. Am văzut și în Negombo când eram. Suntem din nou în gară, la Haputale, și ne pregătim să plecăm spre Ela. Trebuie să vină trenul. Am petrecut aici cât? 2 ore? Nu, 3 ore. 3 și ceva. ore, da.
dar e suficient. Adică mi-a plăcut plantațiile de ceai din jur, ne-au plăcut cum să vedeau peisajele, dar așa orășelul în sine, nu prea. Da, nu prea ai ce să faci mai mult de 2 ore. Să zic că vii cu trenul până aici ca să te bucuri de peisajul din tren și să vezi plantațiile de ceai și pădurile. Și după să vii aici și să te plimbi printre plantațiile de ceai și cam atât. Bine, sunt că- așa munți în jur și se pot face trasee, dar așa orășelul are o atmosferă așa destul de... Trist. Da, și e și aglomerat în centru, că e micuț acolo, doar un loc unde și autogara și o mică piață. Dar oamenii au fost foarte primitori, ca peste tot, adică zâmbeau, se salutau. Și aici am văzut și cei mai mulți musulmani, cred că decât suntem în Da, erau 2 moschei în oraș. aproape una de alta. Da. Și foarte mulți hinduși. Da. Și acum aștept să vină trenul. Să facem drumul înapoi spre Ela. Deci încă vreo o oră, aproximativ. Aici este un alt tren care e din acesta un fel de personal, adică tren obișnuit la ei. Și ultimul vagon e vagon de observarea peisajului și acolo de ce stau turiștii. Și celelalte 2 vagoane sunt pentru localnici. Mamă, uitați-vă câtă lume e în trenul ăsta. Și nici nu mai arată ca ăla cu care am venit. Nu e problemă, dar nu ai loc să te urci. Hai de capul meu și cum urcăm? Bine, e coboară acum mulți, dar... Vreți să mergem cu următorul? Păi da, dar e peste 2 ore sau cât? Sau cu autobuzul, dacă nu. Urcăm? Urcăm, ce să facem? Dacă la asta avem bilet? Cam așa stăm. Sper să pot să mă țin de tine. Da, și eu sper. Eu să fie doar o oră. Nu cred, cred că facem mucul ăsta. Mamă. Dar ne-au zis că e tren tot rapid, ca și ăla cu care am venit. Da. Bine, mi s-a părut ceva dubios, pentru că la casa de bilete nu puteai să cumperi decât la clasa 3-a. Dar am zis că nu, poate că mai sunt bilete altfel. Da, da. Sunt 2 vagoane, atât. Sunt foarte mulți Foarte care mari. merg la școală, copii, tineri. Am găsit poșta din Ela și sunt vedere înăuntru. O să trimitem și noi câte o vedere. Ar trebui să ajungă cam în 2 săptămâni. 10 zile, 10 zicea zile, da. domnul de la poștă, când am întrebat